cei care am organizat aici acest lucru. Suntem o organizație care se cheamă Uniunea Camerelor de Comerț și Industrie Bilaterale din România. Deci o organizație economică. Sunt 52 de camere bilaterale cu majoritatea țărilor din Europa, Asia, America, Australia. Nu avem bani mulți, așa cum sunt foarte multe ONG-uri în România, dar considerăm că în perioade de criză mecenatul are cea mai mare valoare. Și avem alături de noi președintele Camerei de Comerț și Industrie România-Coreea, un bun prieten, om de afaceri, specialist mare în IT, care cu forțe proprii, cu bani proprii, cu muncă asiduă, s-a gândit să ajute un tânăr să se dezvolte, așa cum spuneam la început. Eu nu vreau să vă țin foarte mult. Seara este importantă pentru pictor, mai puțin pentru noi, cei care ne-am ocupat de această treabă. Atât să știți că se face sub patronaj organizației noastre, cu sprijinul unui mecenat care este Marius Ticlaru și probabil că sunt în sală și alți mecenați și alți oameni care se ocupă de alți tineri să-i crească, să-i dezvolte. Avem alături de noi pe Irina Cajal, pe care foarte mulți dintre dumneavoastră o cunosc. Este fiica ilustrului profesor, virusolog, om de știință, Cajal, dar ea este prin sine o valoare care nu trebuie deloc creionată, pentru că s-a dezvoltat prin muncă, prin știință și prin ceea ce face pentru toată lumea. Bună seara! Dragi prieteni! De câte ori un pictor sau o pictoriță mă roagă să vorbesc despre opera lor, îmi vine greu să refuz, deși nu este nici ușor să o fac. Grație prietenului Jose Iacobescu, am ajuns la privilegiul de a-mi rosti câteva gânduri acum despre Bogdan Mihai Radu, artistul care, cred eu, duce o luptă tacită cu forma, cu luarea, cu tușa și cu textura. Stilul care, după o formulare celebră, este omul însuși. Înseamnă întrupiparea într-un singur cadru a universului creatorului care l-a plăsmuit. Orașul, cerul, dar și câmpul cu flori i-au inspirat lui Bogdan, ca și nouă tuturor, starea de miracol care convertește banalul, anodinul, terestrul în forme celeste. Este beneficiul tău de a ști să facă artă din acest miracol. Într-un fel, pe care vă rog să mă iertați, nu mi-l pot explica, pictura lui Bogdan Mihai Radu mă trimite cu gândul și cu simțirea la pânzele clasicului Corneliu Baba, dar și la cele semnate de Mircea Ciobanu, pe care eu l-am lansat acum vreo 30 de ani și care, din păcate, nu mai este cu noi, sau de Margareta Sterian. Artistul al cărui vernisaj ne-a adunat aici și acum a pornit inițial pe calea aspră a autodidactului. Dar, spunea un muzician celebru, poți fi autodidact din întâmplare sau dimpotrivă, din voință organizată. Sunt convinsă că artistul nostru aparține acestei din urmă privilegiate caste. Bogdan Mihai Radu a pornit singur pe asprul drum al cunoașterii de sine, al cunoașterii tuturor celor care îl înconjoară. Îi doresc din toată inima să aibă putere de a persevera, să aibă șansa, care ar fi și a noastră, de a duce opera la sfârșitul care l-ar putea onora plenul. L-aș ruga pe prietenul meu, sponsorul acestei seri, sponsorul activității lui Bogdan, să ne spună câteva cuvinte. Marius. Bună seara, domnilor și domnilor invitați. Domnule președinte, sponsorii prea mult. Am vrut să demonstrez că România, conceptul de mecenat, există și că nu a dispărut. Vă încurajez aici, de față, fiind prietenii mei, cunoștințele mele și bunii mei parteneri, să încurajați cultura și tinerile talente. Vă mulțumesc tuturor pentru participare
Bogdan. Din seara asta vei fi lansat și vei putea demonstra tuturor maestria ta. Vreau să mulțumesc în primul rând celor care ne-au ajutat să facem acest frumos eveniment, Hotelul Intercontinental, personal doamnei președinte Maria Țubină, Radio România București, și doamna Irina Cajal, despre care nu cred că trebuie să vă mai povestesc. Vă mulțumesc tuturor!